George, uite, lasă mami telefonul aici și George pune la mulți ani, bine? Să vedem cum pune George la mulți ani. Hai, du-te. Pune la mulți ani, pune George. La mulți ani acolo cu copiii, așa? Și mami, fuge repede după tot. Să cânti cu voce tare, Cezar. Stai, nu, apăsa încă. Hai să vedem. Mulți ani trăiască. Nu muta, lasă așa, lasă așa. Trăiască. Lasă până duce, lasă duce. Vezi că el spică. Dânsul și ce Dumnezeu a pus el acolo. Așa, lasă așa. Nu e asta. Trăiască. Trăiască. La mulți ani. Mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască. La mulți ani. Trăiască. Mulți ani trăiască. La mulți. Cu zile senine și fericire. La mulți ani să trăiți. Să trăiască. George să trăiască. La mulți ani. George să trăiască. George să trăiască. La mulți ani. Tu stai în spate, imortalizezi mâine. Tu stai în spate, că imortalizezi mâine situația. Dacă filmai momentul ăsta. Dana, l-ai făcut? Nu voi. Ai văzut cine știe, zice că nu știe dacă poți. Ai Stai. văzut? Lasă-l, amă, să Te-ai băgat tu în el, bă, cu gura în el, no. Suflă, George, acolo, suflă. Suflă aici în lumânare. Stânge aia, suflă, așa. Bă, tu. Suflă aici, faci aici la foc. Suflă să stii, suflă. Mai Mai tare. tare. Nu te apropie. Mai tare. Face. Mai tare. Bravo! Mă, ce-a venit pe el să muște. Stai! Stai aici. Da, dar nu știu ce. lasă nasul lui. Mulți ani. Cezar, zâmbește. Haideți să-ți fac ție și la Delia. Cezar. Așa, așa. Pune pe nas și-ți fac o poză. Așa, uite-te la Și mine. la George pe nas? Să pune cineva? Uite acum. Stai să-ți fac numai ție cu tortul tău. Întoarce-l așa. Spre tine. Stai, lasă-l un pic, Cezar. Așa. Uite Bă, aici. ce face? Ai grijă. Muș. Stai, Cezar. Stai și tu la masă. Stai, mă, Cezar. Păi tu asta vom cum ea. E cățel. Uite că pierzi timp acolo. Uită-te la George. Ce ai făcut, mami? George. Nu pune mâna pe asta. Nu pune mâna. Lasă, mamă, Georgiță. George, zâmbește. Deci, uite, tătile Picasso, să pune și Ce pe mă faci, Cezar? Mușcă de aici, mușcă de aici. Ioana, fă-o, mușcă. Lasă-le. De aici, mușcă, să facem mama poză. Mușcă. Haide, George! Dai chit acolo, amu, tu dai mai acolo mușcă, și da. bagă. Mai mușcă. Mai mușcă o dată. George. George. Mai mușcă. Am. Mâncă-l. Are coadă, e coada. Mai mușcă o dată. Bagă gust. Mai mușcă. Mușcă, bățățel, mă. E bun? No, ce tort ți-a făcut, mami? Ce e ăsta? Un? Cățel. Un? Cățel. Coada, lasă coada. Dar ce e ăsta? Nu, Un? facem un Cezar, că tot e... O, ce mușcă. În codiță. Uite, ce e asta? Și asta? Și atunci... Și? Vrei să mai bei, Daci? Ce are Ok. cățelul? Dar Cezar, eu te cam țin aici, vezi că o să caz. Stai. Că nu știu... Apoi am un picior pe la mine, Cezar, apoi am mama. piciuia. E câine, asta-i tușe. Mă. Doar câine. Ce faci cu el? Îi dai un pusi? Lasă asta. Ioi, Cezar. Dar Nu, dai am un pusi, numai- dai un pusi. Hai, pusi. Mai dai pusi. Dai un pusi. Acolo pe limbă. Dai un pusi. Bănaț! Așa dau un pus. Bravo!
Ai dat? Na, bine. Nu, lasă că asta e mingea lui cățelușului. Eu uite la minge, da. Oh, s-a făcut și roșu. Hai, că ți-l aduci imediat la fiecare bucată. Mie nu m-a Uite la făcut minge, de Zac. Abbiamo pinciuiu, abbiamo pinciuiu, una numai și gata, te răbdare mai au cu copiii. Poftim. Atâta răbdare mai au. Băi! Stai așa. Hai, de asta, A? Iau cum stau. George, uite ce ai aici. George. Hai, Lidia, apasă și la mine aici. Uitați-vă. Hai, Lidia. Datoria. Mâinile sus. Hai, sus. Uitați aici. Hai toți trei! Ura! Pruncul nostru e mare, mă! Ce-o tata și mama! Roșu mai mare. Abbiamo pinciuiu, abbiamo pinciuiu, George la mulți ani ciuiu, la mulți ani George ciuiu.